Dacă vouă nu vă era dor, mie îmi era grav rău dor de Vali, așa că haideți să trecem la treabă. Am primit un mesaj de la cineva pe Instagram, a apărut un nou clip și ce credeți că facem acum? Exact. Facem reacția la clip. Vă zic de acum că am văzut cam 30 de secunde din el și m-a bufnit extraordinar de rău râsul, așa că am zis, let's do it, îl facem din prima, cap, coadă, o singură bucată, mai pun pauze uneori. Știți cum este treaba cu reacțiile. Haideți să trecem la treabă. Bună ziua, bujor de la Imbination, și astăzi o să vorbim despre... Bună ziua, Vali de la Rezumatul Zilei aici și azi vom vorbi despre cum abordăm o fată în club. Sau mai deschidem tipe? Plast. Nu contează, frate, cu ce deschideți tipa în club, pentru că openerul durează 2 secunde. Așa începe video-ul, mă jur. Cum deschidem o fată în club? Nu trebuie să așteptăm până acasă să facem asta? Trebuie să mă familiarizez cu termenii ăștia de pick-up artist. Vorba lui... Poate nu știați asta din videourile anterioare, trebuie să le vedeți pe celelalte, nu știu dacă mai sunt publice, că am înțeles că au fost date jos. Dar cu tabla era o chestie, cu abordat-o acasă, să nu vorbești cu el în club. Aia e important, da? Deschideam tipe cu, hei, tu știi de unde vine Sania? Și a, nu, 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 de pe derdeluș. Așa se deschide o fată în club? Hai mai bine să o lăsăm închisă. Sau scrie, sau le lăsam să zică 5-6 variante și după aia le trântești pe asta cu de pe derdeluș și le bufnește râs. Își poate imagina cineva situația în care întrebe o fată străină în club, știi de unde vine o Sanie și ea stă să-ți dea variante multiple de răspuns? 5-6 răspunsuri? Mai dă-mi o șansă, te rog, sunt sigură că o să ghicesc. Sănile vin de la Polul Nord? Le fac elfii? Nu. Ah, te rog, încă una, mai dăm. Gândește, Marcela, gândește. La 3 dimineața. Haideți să vedem. Cum inițiem conversația cu o tipă? În primul rând, înainte de toate și de toate, înainte să scoate... Acesta este un preview la unul din cursurile de dating de pe site și le găsiți pe YouTube în playlistul de preview-uri la cursuri. Sunt, cred că, vreo 40 de 20 de minute. Deci, dacă vreți să râdeți, intrați acolo. În ceva pe gură, corpul nostru trebuie să dea de înțeles că ne place tipa respectivă, însă nu atât de mult încât să o speriem. Deci să-i arătați cu corpul că vă place de ea, dar fără să o speriați. Poate vă gândiți cum vine asta, vă explic eu. Vă frecați pe un sfârc, nu pe două, că îi dați prea mult, doar pe unul. Hei, ce faci? Fii des pe aici? Vrei să ieșim la o cafea? Două auzi, digite. Tu știi cumva de unde vin sănile? Deci nu asta. Asta nu. Asta e aiurea, e ciudat. Asta e ok. Cred că ăsta era semnul pe care îl făcea Abby Talent. Modul în care vom deschide o tipă în club... Orice ați face, nu deschideți tipa așa. Hei, ce faci? Dacă tipa este acolo în club și dansează, tu nu o să te duci în fața ei să vorbești cu ea. Oh my pur și God. Simplu te așezi în lateral, îi lași un spațiu de... 0,7, un metru între tine și ea, pentru că aia este zona ei de confort. Aia e zona ei prin care o să fugă de tine și vorbești din lateral ca atunci când te refuză să poți să-i zici, ce dragă, ce nu vorbeam cu tine. Ți se pare ție că mă uitam la tine? Mă uitam, vorbeam cu DJ-ul. Cu pereții. Îl întrebam dacă vrea să vină la mine acasă după. Prin urmare vom deschide tipa din lateral. Așa, cu brio. La o distanță de 0,7 metri sau 1 metru. Bă, n-ai cum când abordăm tipa respectivă, proiecția vocii noastre... Deci n-ai cum cu Vali. E imposibil. Anul trecut, știți foarte bine, era partea cu tabla. Anul ăsta, dacă nu mergeți în club cu ruleta... ...noastre trebuie să fie atât de puternică încât să fie auzită de persoana din spatele ei. Dacă nu e auzită de persoana în spatele ei, nu e suficient de tare. Ați fost vreodată la club? De-abia te aude o persoană când îi vorbești la ureche, dar să stai la un metru de ea și să vorbești atât de tare încât să te audă persoana din spatele ei și dacă mi oprește portavocea la intrare, ce fac? Da, deci proiecția vocală trebuie adevărat să fie undeva mai... Doar Dorian Popa merge cu portavocea după el. ...departe de ea, în spatele ei. Este ca și cum vorbești prin ea. De unde vin saniile? Cum putem face lucrul ăsta? În momentul în care vorbim, ne acordăm timp
Deci până aici am văzut, până aici am văzut. Când am văzut faza aia, am zis, nu, trebuie să fac reacția acum pentru că nu mai pot după aia, că nu mai are același efect. Dar până aici am văzut tot, așa că let's go pe teritoriu necunoscut, nu știm ce urmează. Să respirăm. Trebuie să respiri atunci când vorbești cu o fată. Aici greșeam. Deci luați-vă timp, respirați, pentru că este dreptul vostru. Da? Gândiți-vă că tipa aia practic voia dreptul la respirație, adică what the fuck? Nu e corect. Fătu, nu-mi lua mie dreptul la respirație, da? What the fuck e problema ta? Am venit și eu aranjat la club, mi-am luat maiou preferat și pantalonii evazați ca să-mi iei tu respirația. De ce este important ca persoana din spate să audă? Pentru că deseori vă puteți afla în club cu wingmanul vostru sau cu partenerul cu care voi ați ieșit și, spre exemplu, eu stau aici cu prietenul meu, iar în partea dreaptă este o domnișoară pe care eu vreau să o abordez. Cool. Însă nu direct, indirect. Ce voi face? Voi purta o conversație cu wingmanul meu în așa fel încât să creez atracție în ea prin lucrurile pe care le pun în povestea mea. Da, și după ce am salvat cățelușii ăia din clădirea în flăcări, mă gândeam să-mi fac o operație de micșorare de penis, pentru că e prea mult pentru unele femei. Mi-au zis... Bă, valii talent născut. ...că ultima oară când au văzut o bucată așa mare de carne, era pe rotisor la shaorma. Vorbesc cu wingman... E direct coach, îl iau direct coach la mine. ...unul meu, dar atenție, nu vorbesc către el, vorbesc către ea. Și am grijă ca ea să mă audă. Când mă aude, o să facă ceva de genul... Dacă nu o faci, nu se va întoarce. Asta înseamnă că trebuie să vorbești un pic mai tare. Da? Nu e pentru că povestea ta nu e bună. E pentru că nu vorbești suficient de tare. Deci dacă vezi că nu are nicio reacție, nu e pentru că n-ai dat-o pe spate. Pur și simplu nu te-a auzit. Așa că eventual poți să o bați pe umăr și să-i zici... Scuze. Tocmai ziceam prietenului meu că am 3 picioare și am observat că încă nu ai leșinat. Și mai devreme, când îi povesteam de noua mea Skoda Octavia, nici măcar nu te-ai întors. Hello? Ai Dar... fost vreodată într-o mașină cu geamuri electrice? Prima oară trebuie să măsori distanța. Dacă ea este în partea dreaptă, niciodată nu voi deschide așa. Adică nu mă voi apleca asupra ei. Piciorul meu drept să fie fix lângă ea, exact așa, ea nu va observa chestia asta, pentru că se va uita în ochii mei, va avea contact vizual cu mine. Am piciorul aici și voi sta pe piciorul meu de sprijin pe ăsta. Trucul ăsta o să vă salveze viața, frate. E genial. O deschid. Oh my god, petrecerea asta e de Shazam. Zi tu că nu e genială. Cum? Oh my god, petrecerea asta e de Shazam. Zi tu că nu e genială. Da, nu știu ce să zic. Perfect. Se vede. Perfect, e mega penal. Exact cum voiam. Reacția fetei trebuie să fie... Da, nu știu ce să zic. Sau... Ce mă? Atunci, practic, e ca și sedusă. Dacă inițiezi conversația ceva de genul ăsta, hei, știi ceva? Arăți exact și cum ai fost. Scuze-mă, ce ai spus? A, am spus că... și acum stai aproape de ea. Aie, chiar mă întrebam când o să se transforme într-un boom kiss. Pasul 1, stai la 0,71 metru de ea. Pe urmă vorbește așa. Știi ceva? Ai... Asta... Ea o să întrebe, ce vrei, mă? Și atunci te apleci și... boom kiss. Ea are impresia că e un metru sau jumătate de metru între mine și ea, dar de fapt nu este niciun spațiu. Ea are impresia că o să scape de mine, dar de fapt n-are nicio șansă. Nu poate să fugă niciodată mai repede decât mă plec eu. Sunt ca o cobră. Crezi că ești în siguranță și dintr-o dată... Și eu ce fac? Sunt un băiat foarte tandru și foarte inteligent și socially aware, prin urmare o să-i spun la ureche ca să mă audă. Da? Să nu-i spar timpana. Fix asta o să gândească și fata, cât de tandru, inteligent și socially aware e băiatul ăsta. Nu înțeleg, asta e schema mega genială, că te apropii să vorbești cu ea când nu te aude. Lecția numărul 2 o să fie, atunci când îți vine să faci pipi, nu faci pe fata pe care încerci să o agăți. Te duci la baie și pe urmă te speli pe mâini. Atenție! Nu îți sugi degetele individual ca și cum ai mâncat aripioare picante, ci te speli la chiuvetă. Am reușit să fac pul cu fosta mea prietenă din club, fără să-i zic absolut nimic despre mine. I-am ajuns cu ea ca și nu știa cum mă cheamă. Da, efectiv, nu știa cum mă cheamă. Eu sunt Elena, pe tine cum te cheamă? Oh my god. Chiar o chema Elena. Nu, micuțo. Încă nu ești pregătită. Mi-e teamă că o să fie prea mult pentru tine.
Nu, serios, cum te cheamă? Numele nu ți-l pot oferi, însă îți pot oferi limba să mi-o sugi. Da, m-a întrebat, și tu cu ce te ocupi? Nu fac absolut nimic, stau și pierd toată ziua. Ăla-i taică-mi, și am arătat spre un tip bătrân din club. Ăla-i taică-mi, doctor în Africa și îmi dă bani zi de zi și ies cu el în club. Și l-a învățat să danseze și moșul dansa super șmecher. Face, dansează chiar bine și era... Posibil să fie nebun. Trebuie luată în calcul și posibilitatea asta, pentru că altfel, care-i scopul? Nu înțeleg. Să zicem că dai de o fată care e interesată de tine. Scopul este foarte simplu. Când faci self-deprecating humor sau faci mișto de tine, tipa își dă seama că nu te iei foarte, foarte mult în serios. Pentru că dacă ești foarte serios, devine creepy și se întreabă, bă, what the fuck, ce vrei de la mine? Dar când ai un vibe lejer, arăți că ești super relaxat, faci un pic de caterincă, mai vorbești de mediu, de cine este în jur, oamenii cu care ai venit, o prezinți prietenilor tăi, o faci să se simtă comod, atât în preajma ta, cât și în preajma celor din jur, prietenilor tăi, prietenilor ei, etc. Asta este scopul. Greu de crezut cu schemele astea, dar hai să zicem, și tu ce faci? O minți și faci mișto de ea? Ăla-i taică-mi, e doctor în Africa. Ce? Și până la urmă am reușit să plec cu ea fără să știe absolut nimic de mine. A zis, unde stai? Am întrebat eu, în ce zonă stai? În Rahova. Da, și eu. Chiar ziceam în Rahova. Simplu. Și am luat taxiul și am mers cu ea direct acolo. Nu înțeleg, cursul ăsta e despre cum să agăți sau cum să devii spion? De ce e rău să afle fata ceva despre tine? Probabil a citit... Ca să menții partea de mister. În momentul în care ești mai misterios, devii mult mai atractiv, pentru că tipa, neavând tot puzzle-ul format despre tine și neștiind toate lucrurile despre tine pe tavă, cum iei la frumos șaormica cu de toate, mai vrea să descopere lucruri despre tine și dacă îi place de tine și nu ești obez, fără carieră, fără bani și arăți ca naiba și ești cât de cât în formă, cât de cât îngrijit, dacă ai barbă să fie cât de cât îngrijită, cu parfum, să nu fii mega beat când vorbești cu ea, toate lucrurile astea te fac pe tine să fii un bărbat cât de cât normal într-un mediu atât de haosat precum un club cu alte fum, lumini, beznă, etc. Dacă ai toate lucrurile alea puse la punct și tu îi oferi toate informațiile pe care ea le cere de la tine, în acel moment ea o zică, ok, bine, acum știu totul despre tine, mă întorc la grupul meu de prieteni și... pașii pusii. În momentul în care nu știe toate lucrurile despre tine, e curioasă să afle și investește mai mult în conversație, ceea ce este un mega win pentru amândoi. Pentru că și tu poți să o cunoști pe ea mai mult și ea poate să te cunoască pe tine mai mult și așa puteți să creați o relație împreună. Știi undeva că trebuie să fii misterios, ceea ce, da, trebuie un pic de mister, adică nu începi să-ți vomiți toate părerile, da, sau să-i spui ce neg ai pe curs sau că te-ai înșelat gagicăta în liceu. Dar el a luat-o, gata, sunt Batman, Jason Bourne, nu-i zic nimic. Ce? Cum mă cheamă? De ce? Tu ești Cârtița? Misiunea a fost compromisă. Chemați elicopterul pentru extracție. Spre exemplu, dacă te întreabă cineva cu ce te ocupi, poți să-i spui, jobul meu este unul foarte, foarte, foarte greu. Lucrez undeva în zona romană, acolo pe la parter. Da, scopul asta cred că durează ceva. Din câte țin minte, în cursul ăla, nu mai știu că e din 2016 sau 2017, au trecut vreo 8 ani de atunci. Da, lucrurile s-au schimbat mult între timp, oricum. Adică îmi dau și seama că la vârsta aia eram la modul hormoni, tipe, distracție, clubăreala, acum mi-a trecut. Sunt chill, lejer. Scopul la chestia asta este să fii un pic vag la început, pentru că dacă ești vag, creează o continuare a conversației, nefiind foarte precis. Evident că la un moment dat trebuie să fii precis, pentru că dacă nu-i oferi nimic tipei respective, cu ce faci, cu ce te ocupi, cum te cheamă, etc., arăți ca un mega dubios. Dă! Deci, ce probabil urmează să spun în acest mini clip, trebuie să, dacă mi-aduc eu bine aminte, este o chestie foarte vagă despre mine. Și din câte știu eu, o lungesc foarte mult ca să fac un point, adică să punctez ceva.
cum ar trebui să arate chestia asta vagă în diferite forme. S-ar putea să dureze ceva. Poate ea o să insiste. Hai, spune-mi cu ce te ocupi. Mă, tu chiar vrei să știi? Chiar vrei să știi cu ce mă... Uite, spre exemplu, acum aș fi zis, imediat după. Cu ce mă ocup. Deci nu o lungești la infinit. Cu cât de mult vrei să știi? Și o provoc. O provoc. Mă, tu chiar vrei să știi? Pune-te în patru labe și latră ca un pudel dacă vrei să știi. Mă, sigur vrei? Hai, vino în coasă, te scarpi în puțin pe burtică. Dar tu chiar vrei să știi, mă? Chiar vrei să știi cu ce mă ocup? Da, mă, da, chiar vrei să știi. Cât de mult vrei să știi? Zim pe o scară de la 1 la 1000. Pe o scară de la 1 la 1000, se știe. Dacă nu știți videourile trecute, era o fază când eram cu tabla, cu Vali, și spuneam, am făcut o greșeală într-un video și am zis, pe o scară de la 1 la 100, ca încredere, trebuie să fii 300. Aia a fost cea mai epică fază. Păi aia, 800, nu, zim pe o scară de la 1 la 1 milion. Și mai mult, și mai mult. Și eu duc cât de sus pot. Sunați-l pe Elon Musk. Spuneți-i să nu se mai chinuie cu rachetele spațiale pentru că am găsit un marțian printre noi. Nu ai cum să fi trăit pe Terra până acum și să crezi că o fată o să fie vreodată atât de interesată de tine. Trebuie corect. Să o ameniți cu un pistol ca să funcționeze. Simt că a sărit un pas sau ceva. Să spunem că tu ai scris un articol, un blog. Și ele vor să știe ce ai scris în articolul respectiv. Deci nu-i spuneți nimic. Cu ce vă ocupați, a luat cele mai bune bucăți din clipuri. Dar spuneți că scrieți articole pe un blog, pentru că știm cu toții că femeile sunt leșinate după blogări. Și ele vor... Deci efectiv a eliminat toate părțile normale și a selectat efectiv tot ce era mai spicy. Trebuie să înțelegeți, în momentul în care marketezi o chestie de genul ăsta, tu trebuie să pui niște chestii care sunt mai crazy, nu știu ce, ca să atragă oamenii, să atragă publicul, ca ulterior tu să le prezinți chestiile normale, cum ar fi. N-ai cum să intri într-o relație dacă nu ai o carieră ca lumea, dacă nu arăți cum trebuie, dacă nu ești îngrijit și lucruri de genul ăsta care sunt chestiile de bază. Adică, na. Dar, practic, persoanele respective, ca să poată să inițieze acțiunea și să-și miște fundul de pe canapea și de pe jocurile de pe calculator, trebuie să le prezinți cum face și Brian Johnson cu partea de longevitate, să le prezinți niște tactici de a spori viața și de a-ți mări viața super mega dubioase cu modificarea codului genetic, cu nu știu ce lasere pe față să-ți estompeze radiația solară și chestii care sunt extrem de scumpe, dar la final zice și el, băi, noi chestiile astea le folosim ca să atragem oameni, basically trebuie să ai grijă de somn, de ce mănânci și... lucruri de genul acesta și partea de fitness și sport. La fel este și aici, la fel este cu toată lumea. Eu încă nu am intrat și n-am mai postat, cred că de vreo lună și ceva pe YouTube. Și tot ce am postat în ultimii ani au fost mai mult de partea de meditație și productivitate. Dar teoretic, ca să faci chestia asta corect, trebuie să pui niște titluri care sunt... cum să iei o tipă din club în aceea seară și să faci... cine știe ce cu ea și chestii pe care eu nu am fost dispus să le fac, vă zic de acum. Alții din România au fost dispuși să le facă, eu n-am fost dispus, începe cu A și se termină cu S, dacă știți la cine mă refer. Alții au făcut partea de infield-uri care reprezintă când ieși în club să filmezi abordările și să le înregistrezi, care mi s-a părut de-a dreptul creepy, am zis că nu o să fac în viața mea așa ceva, dacă vrea cineva să vadă cum se abordează în mod normal la o persoană necunoscută și să o faci să se simtă confortabilă, vine cu mine and that's it. Adică fără filmări și chestii de genul ăsta, pentru că știu din Statele Unite de unde am adus acest trend, ce s-a întâmplat acolo. Și au fost chestii destul de fucked up. Sunt persoane în România care au făcut chestia asta. Și nu mai au voie să intre în niciun club, nu mai au voie să intre în niciun bar și chestii de genul ăsta. Deci, asta ca să știți așa un pic din backstage. Vor să știe ce ai scris în articolul respectiv. Fii atent. Dacă ghicești ce am scris acolo, o să zic și articolul și o să afli niște lucruri care nu ți le-a zis nimeni până acum. Și o să zic, hai mă zi, frate, chiar o să-ți dau articolul. Promit. Și bla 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 bla, încearcă să ghicească și la final nu-i spui. Cum vă spuneam și un pic mai devreme, faci o chestie din asta, eu dau diferite variante... și tu îți alegi o chestie, nu 10. Ideea e să nu zici din prima. Că dacă zici din prima, nu există niciun farming, nu există game. Că toată chestia asta se numește game. Game-ul seducției, da?
Game înseamnă joc. Trebuie să fie ca un joc. Uite, cum te cheamă? A, ghicești. Ia ghicești. N-a fost bine, mă cheamă Răzvan. Și după aia îi spui, înțelegi? Dar trebuie să fie ca un mini-joc, pentru că aia creează un pic de atracție către o altă persoană, da? Vertico. Îi spui, știi ceva? Ești super tare, vino încoa. O iei în brațe, dăm Facebook-ul și ți-l trimit pe Facebook. Dar nu o să zic cum se numește. O iei în brațe și îi zici, auzi, ai mâncat cumva ghiocei, că miroși a primăvară și cred că ți-a scăpat un pârț. Dar tot nu zic cum se numește articolul, bășinoasă micăcești. Țineți gazele în tine dacă vrei să afli. Dacă vrei să reinițiezi conversația cu ea pe Facebook sau să ieși cu ea la un date, eu o să fie, păi trimite-mi articolul. Vali este un talent născut, vă zic. El este numărul 1 în România. Nu poate să-mi dai mie dreptul ăsta. Când zicea și micuț, eu îl vreau pe Bujor, nu trebuia să zic că eu îl vreau pe Vali. Fii atentă, ne vedem la cafea și îți dau și articolul printat. Sau ceva. Și nu. Fii atent. Ți-l tipăresc pe o cană de cafea și ți-o fac cadou. Și ea următoarea zi, gen, îi dai cana, dacă chiar vrei să faci chestia și chiar îți place tipa, îi dai cana și îți dai seama ea să bea cafea în fiecare zi cu articolul. Chestia asta, pentru... persoanele care vor să predea un curs sau pe viitor, uneori trebuie să dai niște exemple și să te duci cu ele la extrem, ca persoana la finalul cursului să rămână cu ceva în minte, să-i rămână ca o ancoră mentală vis-a-vis de un exemplu. Dacă îi zici la finalul cursului, bă, ce ai reținut din cursul ăsta? A, mi-aduc aminte de aia faza aia cu cana și nu știu ce, cum a fost printată, aia a fost fucking crazy, dar așa reține metoda. Înțelegeți? Deci, indiferent ce cursuri faceți, poate faceți de partea de marketing, de copywriting, etc., puteți să folosiți exemple de marketing sau de promovarea unui produs sau al unui brand care sunt la extrem, pentru că așa le rămân oamenilor în minte acele exemple și, prin urmare, și readuc aminte la finalul prezentării voastre informația mult mai ușor. Articolul. Evident că nimeni nu stă să printeze pe o cană un fucking articol. Al tău. Adică ai terminat-o pe viață. Doar o cană? Terminat-o pe viață. Nu, îi colantați o mașină și o faceți cadou. Vă dați seama să conducă în fiecare zi mașina aia pe care e articolul. Ați spart-o. Și pe volan îi scrieți numele vostru. De fiecare dată când conduce. Love. A, Bujor, da. I-o dați la subliminal. Bun, cam astea au fost clipurile. Și iei și parfumul din mașină. Exact ca parfumul pe care tu îl porți. În primul rând aș vrea să spun, Doamne ferește, iar în al doilea rând știu că mereu sunt puști care caută pe bune astfel de videouri cu agățat și etică și lor le-aș recomanda așa. 1. Nu învățați scheme din astea pe care să le faceți ca un robot, pentru că fetele sunt experte, n-aș da seama cum sunteți voi cu adevărat. Corect. Postul să par cel mai arogant, încrezător și jmecher, să ai toate tacticile din lume, că a pus odată mâna pe tine mai nu știu cum sau ți-a pus nu știu ce întrebare și din Casanova sau ce te crezi tu, o să fii dintr-o dată și atunci o să-și dea seama că doar te prefaci. Deci mai bine un pic mai introvertit și mai timid decât să... încerci să par cocoș și de fapt să fii vai de capul tău. 2. Da, scopul la partea asta de a iniția conversația cu o persoană, în primul rând, nu este normal să faci chestia asta. Oamenii, în general, când se cuplează, se cuplează cu prietene ale prietenilor din grupul lor. A, Mihăiță s-a despărțit de Andreea, Andreea cum e liberă, hai să încerc și eu. Cam așa fac majoritatea oamenilor. Pentru că am învățat chestia asta din... liceu, facultate, etc. Foarte, foarte rar oamenii abordează o tipă pe care o văd și nu știu, nu au văzut-o în viața lor și încearcă să vorbească cu ea și să încearcă să o seducă sau o chestie de genul ăsta. Foarte, foarte rar. În momentul în care faci asta și vă zic că sunt atât de puțini oameni încât e aproape inexistent procentul, dar când faci chestia asta, nu este ceva intuitiv, normal. De-aia simți partea aia de anxietate. Că zici, bă, dar ce dracu fac? Că nu știu cum să fac. Ei bine, cum se face? Ai o metodă de a te introduce în cadrul conversației cu acea persoană, care nici nu prea contează care este, cum am zis și acolo, însă trebuie să ai ceva la început de drum, când ești zero barat, n-ai făcut chestia asta niciodată și anxietatea e la maxim și în momentul în care deschizi gura, vocea ți se
pițigăie și etc. Ai nevoie de ceva care merge în general la a deschide conversația cu o persoană. Spre exemplu, hei, scuză-mă, crezi că social media apropie sau îndepărtează oameni? Și persoana respectivă răspunde. Hei, scuză-mă, Harry Potter sau Lord of the Rings? Una din ele, sigur. Și ea răspunde, a, super tare și mie îmi place Lord of the Rings, whatever. Deci îți trebuie un opener de ăsta premeditat la început de drum. Când ești în această grupă de 0,0001% din tip care vor să inițieze conversația cu o tipă complet necunoscută, ceea ce nu se întâmplă, mă, normal. Și dacă vă uitați la un eveniment sau într-un club, o să vedeți că mai nimeni nu face chestia asta. La început de drum ai nevoie de chestia asta ca să începi să prinzi experiență cum este să legi o conversație cu o persoană necunoscută de care nu știi nimic. Începi să creezi anumite întrebări care să facă conversația să ruleze înainte. Spre exemplu, una este să pui întrebări deschise, alta este să pui întrebări închise. O întrebare deschisă. Spune-mi cu ce te ocupi. Sau, hei, cu ce te ocupi? O întrebare închisă. Ești cumva contabilă? Da sau nu? Pum, s-a încheiat conversația. Înțelegeți la ce mă refer? Ai nevoie de niște tehnici conversaționale, în special cu o persoană necunoscută. Celălalt caz. Toți oamenii, majoritatea. Dacă tu ești într-un grup și Mihăiță a venit cu două prietene, o verișoară și o prietenă a verișoarei, ea îți prezintă verișoara ei și practic transferă încrederea de la acea persoană către tine, că și tu ești o persoană de încredere, pentru că faci parte din acel grup. Și gata, problema este complet rezolvată. Cu persoanele cunoscute nu e așa. E complet diferit. Deci asta este toată filozofia din spate și sper să facă sens. Păi, încrederea în tine dacă poate fi un singur loc. Dezvolt. Dacă nu face sens, lăsați comentarii de alea nasoale în rubrica de comentarii. Starea personală. Așa că mai întâi lucrezi la tine, să ai totul în ordine, finanțe, să fii într-o formă fizică bună, să ai o garderobă cât de cât ok, să fii fizic și mental într-un loc cât mai bun. Dacă stai rău la capitolele astea, ți-aș recomanda o perioadă nici măcar să nu te gândești la fete și să le rezolvi. Și nu sunt de acord cu bullshit-ul ăsta că mai nou toată lumea trebuie să aibă un Lamborghini ca să fie. Pentru că dacă nu te focalizezi, în primul rând, asta predau tuturor la coaching, dacă nu te focalizezi pe cariera ta, să ai succes, în primul rând nu o să ai încredere, nu o să-ți creezi disciplina de a face ceva, să spui că faci ceva și apoi să-l faci. Aia creează încredere în tine. Ce este încrederea în tine? Asta. Spui că faci ceva și îl faci. Cum ai încredere în altcineva? Păi zici, păi hai să ne vedem la ora 3 la o terasă. Și persoana aia a venit la ora 3 și a respectat cuvântul, ai mai multă încredere în ea. Dacă tu zici că în fiecare dimineață îți faci patul, te îngrijești și te duci la sală, ai mai multă încredere în tine și încrederea în tine crește în momentul în care faci asta. Când nu faci asta, încrederea nu rămâne la fel, ea scade. Ok? Asta este pe partea de fitness și cum arăți. Pe partea de carieră, dacă nu ai finanțele puse în ordine, nici măcar nu ai cum să ieși la un date cu o tipă, pentru că n-ai de bun simț să plătești date-ul respectiv, pentru că tu ai chemat-o pe tipa respectivă. Cine cheamă, ăla plătește. E simplu. Și dacă ești focalizat într-una pe tipe, mai ales cei care sunt mai tineri, al de liceu, facultate, fiind cu hormonii like, o să fii într-una obsedată de tipe, să caute tipe, etc. Problema cu asta este că te defocalizează și tipele simt chestia asta la tine. Că ești în lipsă. Focalizându-te foarte mult, 70% să spunem, pe partea de carieră, să ai o carieră bună și să-ți dezvolți un business sau să avansezi la jobul la care tu ești, maxim 30% îți pui atenția pe relație și pe ea. Și asta este bine, pentru că creează un echilibru. Tipa zice, ok, tipul ăsta face lucruri, e șmecher, văd un viitor cu el, dacă m-aș cupla cu el și aș face o relație, avem și resurse să creștem un copil, ceea ce e bine. În plus, nu stă toată ziua după fundul meu să mă bată la cap cu tot felul de chestii. E win-win, da? Fie fericit, găsește ceva de care ești cât de cât pasionat și din care faci bani ok, cu mențiunea că, într-adevăr, mai mulți bani egal o viață mai ușoară și mai multe opțiuni atunci când vine vorba de fete. Și aici vorbesc de băieții 20+, dacă ești la școală sau la liceu, banii nu sunt atât de importanți momentan. 3.
nu prea contează replica de agățat, ci de cât de atrasă e fata de tine inițial. De asta trebuie să ai grijă de fizicul tău, să porți niște haine ok, hai să termin. Să nu spută gura, să nu miroși a transpirație, să nu... Să nu spută gura. De-aia trebuie să aveți gumă de veste ca la voi, dacă știți din videourile precedente cu gumă. Mor. Scui pe față când vorbești și să nu puțea alcool. Știu, pare amuzant, dar mulți se îmbată ca să prindă curaj și nu-și dau seama de chestiile astea care te descalifică instant în ochii oricărei fete. Pat. Se îmbată să prindă curaj. Foarte bine punctat de Vali. Se îmbată să prindă curaj ca să poată să abordeze o tipă necunoscută. Nu una cunoscută din grup. Big difference. Mai departe, ce spunea, să arăți bine și replica nu contează. Da, replica, cum am zis și eu, nu contează. Absolut deloc. Contează vibe-ul pe care l-ai. Ce mama naibii este partea asta de vibe? Bujor. Zine tu, misteriosul. Este foarte simplu. Tipa se uită cât de relaxat ești în momentul în care tu o abordezi. Dacă faci o mare situație și o mare problemă din chestia asta și e foarte dificil pentru tine să faci chestia asta, automat umerii o să stai încordat, o să fii încruntat și o să încerci să zâmbești super cringe. Tensiunea aia, ea o simte, are un al șaselea simț. În momentul în care ești super relaxat, casual și nu pui atât de mult preț pe acceptarea ei în conversație sau respingerea ei către tine, ea simte relaxarea aia și zice, a, păi dacă îl resping sau îl accept pe tipul ăsta, pentru el nu pare nicio diferență, deci nu mă deranjează. Înțelegeți la ce mă refer? Ea se uită la cât de relaxat ești. Faptul că ai o replică de a iniția conversația te ajută mental să fii un pic mai relaxat și de-aia merge, nu de replică. Faptul că ești mai relaxat, aia contează. Și relaxarea, în general, vine cu experiență, fiind în multe conversații de acest gen cu persoane necunoscute. Dar stai, dacă eu nu am experiență, nu pot să fiu relaxat. Cum pot să fiu relaxat? Păi prinzând mai multă experiență. Și cum prinzi mai multă experiență? Păi folosind o unealtă de a iniția conversația care merge de cele mai multe ori, ca să poți să prinzi experiență în acele conversații, ca apoi să fii mai relaxat și să-ți meargă natural, în mod obișnuit. Dar naturalul ăsta nu este chiar natural, având în vedere că ești 0,01 din tip care fac chestia asta, pentru că majoritatea abordează din grupul lor de prieteni. De gradul 1, 2 sau 3. De fete la club, ca să le duceți acasă în aceeași seară, nu e pentru toți. Nu toți sunteți bujori. Și asta e un lucru bun. Umanitate... Pentru toți, adică nu vă gândiți că și eu fac chestia asta, like, ma, bam, bam. Se întâmplă rar, întrucât logisticile trebuie să fie absolut perfect aliniate în univers. Majoritatea tipelor nici măcar nu sunt din oraș în care vă duceți și abordați la acel festival. Următoarea zi pleacă în alt oraș. Logisticile sunt mereu foarte proaste. Cel mai bine este să stabilești un date, să iei un Instagram sau un WhatsApp. Mai bine WhatsApp, părerea mea, decât un Instagram, deși este un pic mai greu de luat, pentru că pe Instagram mai sunt, ești în aceeași categorie de general acolo cu alți 3000 de tipi care îi dau reply-uri la story-uri. Pe când la WhatsApp, de obicei, sunt doar părinții, familia și prietenii apropiați. Te-ai pregătită pentru maxim 1. O să pierdeți o grămadă de fete ok dacă faceți asta, așa că v-aș recomanda inițial să cereți un contact și să ieșiți după la un suc. 5. Când vine vorba de abordare, cel mai sigur te duci la ea, de preferat cât mai repede după ce ați făcut contact vizual ca să nu pară că ai stat să-ți faci curaj, Foarte bine. Te prezinți, o întreb cum o cheamă, schimbați două vorbe, poate câteva observații spontane legate de locul în care vă aflați ca să nu pară că reciți o poezie și apoi o întreb dacă vrea să facă schimb de numere sau de Instagram să ieșiți cândva. Și pe urmă te retragi. Ideea e să schimbi câteva... Observații specifice de mediu în care vă aflați. Petrecerea asta e de Shazam. Vorbe ca să vadă că nu ești un ciudat și pe urmă o lași să-și vadă de treabă. Când vorbiți, păstrează o distanță cât mai decentă și nu fi doar în capul tău să te gândești la ce ai de zis. Fii atent la ea, la ce zice și la cum se comportă ca... E foarte important ce ai zis, Vali, aici. Păstrează o distanță decentă. De nenumărate ori m-am întâlnit cu situația asta și când sunt la infil cu băieții și în general când mă mai uit în club și văd alții că abordează. Bă, se bagă în sufletul persoanei. Sau și mai rău, tipa e cu fața la scenă, el vine din spate
O bate pe umăr, ea se uită și după aia se bagă cu capul peste umărul ei să-i zică ceva la ureche. Ea nici măcar n-a apucat să-i vadă față, e la modul, what the fuck? Deci asta este din categoria nu faceți. Păstrați o distanță. Dacă ea e cu fața la scenă, mergi în fața ei, vino în lateral și vorbește cu ea în lateral, ca să te vadă cum arăți, da? Ca să reacționezi ca atare. Și mai ales, dă-ți seama când se simte inconfortabil ca să o lași în pace. Pentru că nu e nimeni obligat să stea de vorbă cu tine. 6. Acum partea cea mai importantă. Veți fi respinși. De multe ori. Și e ok. Corect. Bineînțeles, depinde de cât de bine arătați și de cât de încrezător abordați, dar tot se va întâmpla. Fie nu sunteți genul ei, fie momentul nu a fost bun, doi oameni care sunt perfect compatibili se pot întâlni la momentul nepotrivit și să nu iasă nimic. Însă dacă e ceva cu care să rămâneți din tot video-ul ăsta, ar trebui să fie următorul lucru. Indiferent de câte ori sau de felul în care veți fi respinși, învățați să zâmbiți și să ziceți doar atât. Ok, înțeleg, distracție plăcută. Nu te transforma în psihopat, ai prieten și cum îl cheamă, că cred că minți. Ce te interesează pe tine? Corect. Motivul pentru care minte e că sunt mulți nebuni care nu pot accepta un refuz direct, deci nu te comporta și tu ca un obsedat. 7. Nu e dacă îmi zice o tipă, am prietenă. Super tare, felicitări. Sper să vă căsătoriți, să aveți o relație plăcută. La revedere și am plecat din interacțiune. Nu stau în acele interacțiuni absolut deloc. Eu prefer să cred că dacă tipa nu-i place de mine, nu-i place cum arăt sau nu-i place ceva, da? Și poate că a fost a doua sau a treia oară când i-a ieșit în acel club și nu are experiență cum să respingă tip, pentru că am întâlnit tipe care nu știu să respingă tip și am stat de vorbă cu ele și le-am explicat, voi știți, nu știți. Și a trebuit să le învăț să respingă tip, cum să procedeze. În momentul în care tipa zice că am prieten, eu iau aia ca scuză pentru toate posibilitățile posibile, zic, poate din lipsa ei de experiență, așa știe ea să respingă, that's it, o iau pe aia. Nu contează dacă are sau nu are prieten, în sensul în care, mă rog, dacă are prieten e legit, dar dacă nu are prieten, la asta mă refer, că nu contează. Pentru că eu iau ca scuză pentru celelalte lucruri care ar putea fi ca și variante. Deci, nu insistați. Are balta pește, mergeți la un festival, sunt 40.000 de persoane acolo. O ultimă chestie foarte importantă. Înțeleg prea bine cum e cu hormonii. Fete, fete, fete. Oriunde ne ducem numai după fete. Însă învățați cât mai repede să scăpați de disperarea asta. Obișnuiți-vă să mergeți la club sau în oraș doar ca să vă relaxați cu prietenii, să beți ceva și să ascultați Corect. Niște muzică. Nu să stați să scanați toată noaptea după fete și să fiți dezamăgiți când n-ați prins ceva. Exact. Cum vă spuneam și mai devreme, contează să fie relaxat. De-aia nu contează cum abordezi, contează să fii relaxat pentru că ea aia vede. Dacă vede că tu te relaxezi, că dansezi, că te simți bine, că râzi cu prietenii tăi, de la distanță, pentru ea, care nu te-a văzut până acum niciodată, arăți ca o persoană normală. Acum când zic că arăți ca o persoană normală, automat asta implică, adică nu ești o persoană normală? Nu, arăți ca o persoană normală pentru că ești o persoană normală, că asta face o persoană normală. Dar în momentul în care 99% din tip sunt la modul cu berea la piept și se uită așa și stau pe loc și mai zic ceva la prietenul lui și după aia se uită amândoi în aceeași direcție, arată ca un grup de mafioți, efectiv. Adică de la distanță, tipele percep chestia aia și e gen, dacă ăla vine să-l respingem repede, pentru că n-arată ok. Bun. Scăpați de foamea aia, veți observa că fetele vor începe ele să vă dea semne de interes. Cum ar fi? Corect. Se așează aproape de voi ca să vă fie ușor să le abordați. Sau vă aruncă priviri. Sau vă zâmbesc. Asta se întâmplă și pentru că tu te simți bine și ești relaxat. În general, oamenii care merg la un eveniment sau la un festival vor să se simtă bine și să fie relaxați. Pentru că noi toți avem o groază de probleme în timpul săptămânii, moare cineva, la job o groază de probleme, mi-ai primit un proiect în cârcă pentru că ăla este incompetent și nu poate să-și facă treaba, s-a stricat mașina, a fost furtună de vânt și ți-a căzut o cracă pe mașină, trebuie să te duci la asigurare și zici, hai mă că mă duc și eu în club să mă relaxez, că am avut o săptămână groaznică, da? Când tu ești în club și la început, toată lumea este cringe și stă așa și vorbește și așteaptă să vină prietenul lor și etc. Și vezi un grup de persoane care se relaxează și dansează și se simt bine, în mod normal gravitezi către grupul ăla de persoane pentru că îi vezi că se simt bine. E simplu. Exact la fel și femeile, dar și bărbații la fel.
vrem să stăm lângă oamenii care se simt bine. Așa că simte de bine când ieși. Sau chiar o să înceapă să se bage ele în seamă cu voi. Așa că găsiți-vă un scop în viață și concentrați-vă pe ăla, iar restul o să se așeze după. Cam atât. Pe Instagram la dobrogeanu.vali găsiți clipuri exclusive din rezumat. Ne revedem joia viitoare. Pa! Doamne ajută, spor la treabă tuturor. Sper că ați văzut acest video. Nu uitați să lăsați un like. Comentarii de care vreți voi în rubrica de mai jos. V-am pupat. Boom kiss.